Psalmul 104. Minunățiile creației. Binecuvântează, suflete al meu, pe Domnul. Doamne Dumnezeul meu, Tu ești nemărginit de mare. Tu ești înveșmântat în strălucire și maestate, învăluit în lumină ca într-o haină. Tu întinzi cerurile ca pe un văl. Îți așezi pe ape lăcașurile tale, îți faci carul din nori, umbli pe aripile vântului. Tu faci din suflările de vânt mesageri ai tăi și din flăcările focului slujitori ai tăi. Tu ai așezat pământul pe temeliile sale ca să nu se clatine în veci pentru totdeauna. Tu ai acoperit abisul ca într-o haină. Și apele stăteau până deasupra munților. La amenințarea ta, ele fug. La glasul tunetului tău, sunt cuprinse de groază. Se suie pe munți și se coboară în văi, spre locul pe care l-ai stabilit pentru ele. Le-ai pus un hotar pe care nu-l vor trece, nici nu se vor întoarce să acopere pământul. Tu faci să țâșnească izvoarele în văi și ele se strecoară printre munți. Ele adapă toate viețuitoarele câmpului, asinii sălbatici, setea șopotolesc. Păsările cerului locuiesc deasupra lor și dintre ramuri își înalță glasul lor. Tu faci să cadă ploaie din lăcașurile tale peste munți. Tu saturi pământul cu rodul lucrărilor tale. Tu faci să răsară iarbă pentru animale și verdețuri în folosul omului, ca el să scoată hrană din pământ. Vinul care înveselește inima omului, unde lemnul care face să strălucească fața sa și pâinea care întărește inima omului. Se satură copacii Domnului, cedrii Libanului pe care El i-a plantat. În ei păsările își fac cuib, iar barza își are locuința în chiparoș. Munții cei înalți sunt pentru cerbi, iar stâncile sunt refugiu pentru iepuri. El a făcut luna ca să arate timpurile și soarele care știe unde să apună. Tu aduci întunericul și se face noapte. Atunci mișună toate viețuitoarele pădurii, puii de lei rag în căutare de pradă și caută hrana lor de la Dumnezeu. Când răsare soarele, se întorc și se duc la culcare în vizuin. Atunci iese omul la lucrarea lui și la munca lui până seara. Cât de numeroase sunt lucrările tale, Doamne! Toate le-ai făcut cu înțelepciune. Pământul este plin de creaturile tale. Iată, marea întinsă și largă. În ea mișună ființe fără număr, viețuitoare mici și mari. Pe ea plutesc corăbii, în ea este Leviatanul, pe care l-ai făcut ca să se joace în ea. Toate așteaptă de la tine ca să le dai hrană la vreme potrivită. Tu le dai hrană, iar ele o adună. Tu îți deschizi mâna și ele se satură de bunătăți. Dacă îți ascunzi fața, ele se înspăimântă. Dacă le iei suflarea, ele își dau duhul și se întorc în țărână. Tu îți trimiți Duhul tău și ele vor fi create și vei reînnoi fața pământului. Gloria Domnului să rămână în veci, să se bucure Domnul de lucrările sale. El privește spre pământ și acesta se cutremură, se atinge de munți și ei fumegă. Voi cânta Domnului în viața mea. Voi cânta psalmi Dumnezeului meu cât voi trăi. Să ajungă cântecul meu până la El, iar eu mă voi bucura în Domnul. Să piară păcătoșii de pe pământ și cei nelegiuiți să nu mai fie.
binecuvântează suflete al meu pe Domnul. Aleluia!